În ceasul vlăguirii de pe urmă, îndurerat privesc la voi, copii, durerile ființa toate-mi scurmă, la gândul că într-o zi nu voi mai fi. Mi-e greu să port această agonie în sufletul meu îmbătrânit de patimi. Oh, neființă rece și târzie, de ce nu vrei odată să mai clatini? Din tine am făcut și nori și stele și munții stăpâniți de semizei. Ai fost cu toate în virtuțile mele, să-ți cer acum cu toate să mă iei. Ca fiii mei îmi voi purta povara și lovituri de pietre voi primi, iar soarele, înnobilându-și fiara, în strigăte de hulă voi privi. Coroana cea de spini, însângerată, vă va rămâne singura amintire, peste milenii o veți păstra curată, blazon pentru întreagă omenire. În sânge veți cântări iubirea, vărsându-l fără milă în noroi, spunând că de la mine aveți puterea, pentru că am fost cândva la fel ca voi. Azi m-au chemat instanțele divine, cerându-mi să le dau o socoteală, deci am creat frumoasa omenire știind că într-o zi ea va să piară. Nu îmi găsesc cuvinte să dau seama de ce ați primit suflarea de a trăi. E ca și cum ați judeca o mamă că a iubit și a născut copii. De aceea, în instanțele divine, tăcerea este cel mai bun răspuns. Se vor înstrăina cu toți de mine și moartea pentru ei n-ar fi de ajuns. Mă vor închide în temnița uitării, numindu-se divini în locul meu, iar din cenușa urii și puterii au să mai inventeze un Dumnezeu. Dar nu de ei durerea mă apasă, ci pentru voi, iubiții mei copii, în veșnicia mea întunecoasă, de m-ați uita, eu totuși aș muri. V-am închinat izvoare, mări și valuri și universul tot să-l stăpâniți. Voi ați crezut în alte idealuri, m-ați părăsit ca să vi le împliniți. De câte ori v-ați depărtat de casă, pe căi necunoscute, nedescrise, eu am rămas cu ochii la fereastră, v-am așteptat cu brațele deschise. M-ați judecat și vă înțeleg durerea. De ce nu v-am făcut nemuritori? De ce nu v-am împrumutat puterea de a fi stăpân pe soare și pe nori? De-ați fi nemuritori din ignoranță, nici viața n-ați mai ști să o prețuiți, iar cântecul, ce l-am numit speranță, ar fi neînsemnat să-l mai trăiți. În nemurire nu stă fericirea, ci nici puterea în cel nemuritor. Acolo unde-i zâmbetul, durerea, e totul mai frumos că-i trecător. Voi sunteți mai puternici decât mine, pentru că învingeți tot ce vă apasă, iar zilele de patimă vi spline, căci steaua voastră e cea mai radioasă. De n-aș fi fost în lumea mea pustie, mi-ar fi plăcut să fiu acolo, jos, căci viața voastră e o simfonie pe care chiar și eu aș fi gelos. Dar vă privesc cu dragoste adâncă,
din golul resemnărilor de-apoi, ca Prometeu înlănțuit pe stâncă, sacrificat și el, tot pentru voi. Nu-mi spuneți că am făcut vreo nedreptate, iubind mai mult pe unii ca pe alții. Eu n-am fost dictator peste palate și nici nu am încurunat ovații. Nu pot să-mi cântăresc nici când iubirea, prin închinările ce vi le ascult, de-ar fi definitivă despărțirea, eu v-aș iubi pe toți la fel de mult. Nu v-am cerut supunere și slavă și nici altare pentru sacrificii, căci sufletul e o pasăre firavă ce nu-și va face cuib între religii. Nu v-am cerut nici preoți, nici biserici și nici statui de aur sau de lemn. Nu v-am cerut enoriași sau clerici, ci viața s-o trăiți frumos și demn. Eu nu vreau liturghii și molifteruri, nici prosternare în sudoarea frunții. Iubiți-vă pe voi până la ceruri, iubiți pământul, câmpii, marea și munții. Voi sunteți ca o rază pentru mine, ce liniște am îmbracă în mister, de-ar fi să plec spre alte zări senine, lăsați-mă să vă mai fac un cer. Oricât de multe stele, tot puține, pe bolta nouă vi se vor părea, iar lumea voastră, cu sau fără mine, ar fi la fel de bună și de rea. Nenumărate flăcări și blesteme veți azvârli spre zările albastre, căci groaza pustiirilor eterne e plăsmuirea neștiinței voastre. În scopul păcii veți purta războaie, veți invoca scripturii, savanți, profeți, din sângele vărsat între noroaie, veți vrea să inventați copii perfecți. Riscați să vă distrugeți propria vatră în al cunoașterilor lung de mers, lăsându-vă purtați pe o altă piatră, spre alte limite din univers. Poate că veți privi din lumi străine trecutul vostru sumbru, zbuciumat, și amintindu-vă cumva de mine, veți crede că doar eu sunt vinovat. Puteți să-mi spuneți soarele și luna, Amun, Allah, Jehova, Zavaot, Iisus, Mohamed, Buddha, toate-s una și în aste nume voi mă faceți tot. Ori pentru că voi sunteți plăsmuire din ale universului scântei, voi sunteți Dumnezei în devenire și buni sau răi sunteți copiii mei. Veți legăna pe o lucitoare vrază, uitându-mă cu toți până într-o zi. Ori dacă zeii care vă înfiază vor fi mai buni, mai răi, doar voi veți ști. Veți răsturna guverne colosale, vă veți alege proprii Dumnezei. Deși veniți din vremuri ancestrale, mă tem că într-o zi veți fi ca ei. Mă veți găsi răpus în întuneric, la rădăcina unui singur pom. Din fructul nepermis și luciferic, eu voi renaște și voi fi iar om. Mă veți privi din lumea voastră înaltă, ca pe ceva mărunt și curios. Eu nu am să vă judec niciodată, nici nu voi arde jertfe de prinos. Nu veți avea asupra mea putere, cum eu nu am acum asupra voastră, și tot din fericire și durere voi tinde către bolta cea albastră. În patimă îmi voi trăi destinul și voi cunoaște ce e rău și bine. În ziua care am să beau veninul, voi ști că totul este doar în mine.
voi tinde să ating perfecțiunea și tot ce e divin să înțeleg, să aflu că doar omul e minunea ce ține în viață universul întreg. Testamentul lui Dumnezeu, de Paul Rotaru.